Și bine v-am regăsit, fraților, la un episod, la o nouă serie. De data asta o să începem cea mai tare serie de Minecraft cu mine. Am găsit un sat, o să ne ducem în el. Sper să nu mor chiar acum, pentru că mai am 2 vieți și știți cum e dacă mor chiar acum când am găsit satul. Dă să nu mor. Uite, oi, pot să-mi fac pat cu atâtea oi, dar mai trebuie să-mi iau o scoarță. Nici nu știu unde o găsesc. Că aș avea foarfecă, frate. Deci aș fi cel mai bucuros om de pe lume. 2. Uite cum. Ups! Uite, oameni. Deci am stat să caut la sat. Dar mi-a sărit ochii din tot. Așa. Ce-i asta? Bar nu am, dar cred că o trăvit. Da, chechi verde. Sper că au crafting table într-o casă, nu? Mamă, deci mă învârt ca prin... Oh, ce castel! Ce faceți, mă, voi aici? Mă și mir de castelul ăsta. Sper chiar să nu mor. Pe bune. Uite și un copil. O copilă. Unde să mă mut? Cred că aici mă mut. Că e foarte mare. Mi-e foame. Aveți și voi mâncărică, dar cred că aici. Da, uite. Ah! Mi-e foame! Fuck! Astea cred că-s de mâncare. Da. Uitați, vaci, trebuie să le luăm. Unde? Uite-o. Hai să mor și o vacă măcar. O vacă. Nu mai pot de foame. Oh, ce bine. Ce bine, ce bine, ce bine, ce bine, ce bine. Hai că rezist, dar unde naiba să mă mut? Aici? Holy fuck. Ce naiba e aici? Au și curte, ia uite ce frumos. Frate, aici mă mut, eu mor pe toți. Papa. Au! N-am observat. Asta să fie o serie de Minecraft ca oricare alta. Uite ăsta, aici. Ce? Este o casă cu altă colac. Fug!
Nu mai am. Urâților! Mi-a distrus viața! Închideți naibii ușa. Se face... Oh, nu. Urâților! Îmi și consum asta. Bă, dar câtă viață? Nu mai am. Cred că să iau puțin lemn de aici. Că n-am. S-au și îndrăgostit, frate. Să fac sabie, că n-am din ce. Am niciun crafting, nu cred. Îl pun aici. Unde-mi... Am două. Da, să fac, mi-e foame. Da. Să așa asta. Așa. Și asta. Încă unul. Mamă, deci mi-a luat ceva să găsesc satul ăsta. What? Bă, mi-a făcut pat! Stai să iau crafting table-ul de aici. Așa. Îl pun aici. Ce mai... O, scuzați. Nu sunt prea obișnuit cu plusul ăsta. Așa. Să dorm, că n-am ce să fac. Așa. Cred, da, vreau să apăsați butonul de like. Pentru că tare m-am străduit să găsesc satul. Am deci toate... E bune. Trebuie să mănânc eu. Sapie de el e. Trebuie să mănânc! Nu mai aveți! Legea mi-a ieșit de afară, nu știu! Fac criză! Mă duc să-mi iau de-asta ca să fac pâine. Chiar trebuie să fac pâine. What? Uite-mă acolo care e crescută. Sau... da, mă. Astea sunt. Știute despre iepuri. Sunt distrugători de călărie de talie mondială. Fotografi faimoși în lume.
Asta e. Unde mi-e patul? Oare nu e asta? Nu cred că e asta. Nu e asta. Nu cred. A, uite pe aia e. Doamne. De ce ar face două la fel? Nu știu. Da, mă, uite, asta e. Dar nu înțeleg de ce ar face două la fel. Să mănânc. Gata. Am rezolvat. Da. Aici o să încheiem și un episodul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați neapărat butonul de like. Doar dacă v-a plăcut, nu vă oblig. Da, mie îmi place să vă plac. Așa să-mi ziceți în comentarii dacă nu vă place. Deci o să fac episoade mai interesante. O să încerc. Pa, pa! Asta a fost totul.